Ce avans v-ar încânta? A spus ceva de chirie. Da, chiria... De garanție, scuze. Pe o lună. Garanție. Garanția. Da. Și ce zici? Deci spuneți că lumină este, nu? Lumină în ce sens? Adică să nu fie umbră. Aici este foarte mult. Aici este și acolo și acolo. Dimineața răsare soarele de acolo. Deci soarele mai stă în câteva ore aici. Și asta este strada. Ce bine. Am înțeles. Vezi? Apare în țară. Le las închise pentru că nu locuiesc aici și acolo. Și mai e, aceasta este a treia cameră, cum ar veni. Subsolul. Și subsol! Extraordinar. Acolo și mai am o porticică mică interioară. Gresie, nu? Da. Lumina în dreapta. La ele ce ne spune? Nu de locuit. Nici nu este amenajată în sensul ăsta. Asta m-ar interesa pentru tobe. Mai am nicio mică. Geam de la lucrător. Ce drăguț. Eu am și un cățeluș. Dacă e mic, merge. Dacă E mic, mare, e un nu deranjează bișor. vecinii. Da. E mic. Da, îmi place. Și aici putem... aici poate să iasă mare, să bea cafeaua și să fumeze. El fumează acum în bucătărie. Și din cauza curentului ajunge la mine în cameră. Să știți că îmi place. Și mie mi-a plăcut. Este într-adevăr luminoasă casa. Ceea ce văd eu așa. Unde se poate pune mașina de spălat? Aici? Aici a fost mașina de spălat. Așa. Și frigider? Există frigider. În bucătărie, Da. Dacă se poate putea aici și frigiderul pentru că este în funcție. Centrală termică, așa și chiria, întreținerea, ați spus... Întreținerea în funcție de consum. Cine să spală Dar mai pereții sunt ok. Pereții sunt ok, sunt izolați aici, sunt foarte grubi. Și dacă pe vă ce uitați la an- grăsimea peretelui, e casă veche din cărămidă. Pe ce an vreți să închiriați? Pe ce? Pe ce an? Pe ce timp? Cât mai lung. Interesul mai meu lung, este să ok. fie cât mai lung, pentru că